De ce se întâmplă ca implanturile să cedeze deja după 10 ani în loc să reziste 30, iar noua proteză să se fractureze chiar în primii ani de funcționare? Bruxismul sau scrâșnitul din dinți duce la pierderea dinților naturali, după care îți pune în pericol și noua dantură și implanturile. Mai mult, 9 din 10 medici, încercând să rezolve această problemă, prescriu o gutieră, care, ghici ce, nu o poartă nimeni. Cui îi va plăcea să poarte fiecare noapte o bucată de plastic în gură pentru tot restul vieții? Și culmea e că nici nu ai nevoie de gutieră sau alte dispozitive. Este suficient să ai o proteză realizată corect. Aceasta înseamnă că bruxismul rămâne, dar este micșorată forța cu care scrâșnești din dinți, iar implanturile și proteza sunt în siguranță și rămân funcționale la maxim. Sunt Andrei Podgornăi, medic stomatolog specializat în gnatologie și reabilitări totale pe implanturi. Adevărul e că noi toți scrâșnim din dinți, în mediu 14-16 minute pe noapte. Dar cineva poate să scrâșnească 2 minute, iar altcineva chiar și o oră. Durata bruxismului este influențată de genetică, dacă părinții scrâșnesc mult, este probabil să o facă și copiii, substanțele administrate, cum ar fi alcool, ceai, cafea, droguri, și stresul. Nivelul de cortizol este influențat de situațiile din viața noastră, cum ar fi divorț, examen de licență, doliu și alte situații excepționale. Chiar dacă înlături drogurile și stresul, genetica nu o poți schimba și bruxismul oricum rămâne. Care sunt semnele că o persoană scrâșnește mult din dinți? Dinți abrazați sau fracturați, defectele cuneiforme sau abraziunea dinților la nivelul gingiilor și unii dinți mobili și parodontopați, în timp ce toți ceilalți sunt sănătoși. În tratamentul cu implanturi, bruxismul excesiv poate să ducă la fracturarea lucrărilor protetice, fracturarea implanturilor și chiar și neintegrarea implanturilor. Deci implanturile care s-au pus în os nu se prind din cauza că asupra lor acționează forțe masticatorii prea mari. Să luăm o situație des întâlnită. Pacientul are puțin os și poate să pună doar câteva implanturi în anumite poziții fixe. El continuă să scrâșnească ca de obicei și după 1-2 luni pierde implanturile, osul în jurul lor și posibilitatea să mai aibă dinți fixi, rămânând fără dinți în gură și cu o gaură mare în buzunar. Știința, care se ocupă de mușcătura corectă și funcțională, se numește gnatologie. Este o ramură a stomatologiei destul de complexă, care se studiază doar la câteva centre postuniversitare, în special peste hotare. Pentru ca pacientul să scrâșnească cu o forță mai mică, medicul gnatolog trebuie să asigure 2 lucruri: poziție corectă de închidere a gurii și o formă corectă a dinților, adaptată special pentru cazul dumneavoastră. Poziția corectă de închidere a gurii poate fi obținută prin manipularea mandibulei de către medic și atunci medicul poate să ajusteze proteza chiar și în cavitatea bucală, sau se vor folosi anumite dispozitive și aparate, dar atunci, după fixarea protezei în cavitatea bucală, medicul nu trebuie să se mai atingă de ea. Rețineți, nu este corect ca pacientul să închidă gura, iar medicul să roadă din dinți acolo unde pacientul spune că încurcă. Asta se întâmplă fiindcă, practic 90% din pacienții care ajung la reabilitări totale pe implanturi au o mușcătură greșită, care a și dus la pierderea dinților. Iar când închid gura, ei au tendința să închidă în acea poziție greșită. Deci poziția mandibulei trebuie determinată din nou de către medic. 2. Forma dinților. Când dinții erup, organismul este în perioadă de creștere și sistemul dinți, articulație temporomandibulară și mușchi masticatori se dezvoltă în echilibru. La o vârstă înaintată, deja nu mai putem schimba nici articulația și nici mușchii. Atunci trebuie să facem o formă nouă de dinți care corespunde celorlalți parametri. Doar gnatologia
se ocupă de crearea unei mușcături funcționale. În toate celelalte cazuri, pacienții primesc niște dinți standard. E posibil să se adapteze foarte ușor la ei, dar există și riscul să nu se poată adapta deloc. Cel mai nasol lucru este faptul că prețul tratamentului depinde în special de brandul pieselor utilizate și al clinicii în care alegeți să faceți tratamentul. Iar calitatea actului medical depinde în cea mai mare măsură de experiența medicului. Dacă ți-a plăcut acest video, abonează-te și scrie în comentarii ce întrebări mai ai. Iar eu voi încerca să vă țin informați pentru a putea alege un tratament corect.